Și vă spunem că David Pușcaș a trecut printr-o transformare spectaculoasă. Ne-am întors, dragii mei, cu David Pușcaș! David Pușcaș a dat lovitura fiului Uniței. Anghel a pus mâna pe un contract la care nici nu visa. Mă fac să râd. Merge. Doamnelor și domnilor, sunt David Pușcaș și bine ați venit la al doilea episod de pe vlogul meu. Guys, vreau să vă mulțumesc din tot sufletul pentru toată nebunia pe care ați creat-o pe pagina mea de Facebook, pentru că m-am apucat de YouTube. Am văzut și numărul de vizualizări pe Insta Story și comentarii și like-uri și vreau să vă mulțumesc din tot sufletul că mă susțineți în toată treaba asta. Și se reflectă în numărul de vizualizări la primul episod, pe care sigur îl știți cu toții. S-a râs mult, îl știți deja, avem în momentul de față 1857, ne apropiem rapid de 2000 și subscriber 152 și numărul crește considerabil. Nu știu, vă mulțumesc din tot sufletul și vreau să strângem așa o comunitate solidă de pușcalioni și de oameni frumoși și să facem lucruri frumoase împreună, să facem cadouri și bla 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 bla. Și, nu știu, să începem comentariile, zic, nu? Diana Urzică: taia asta, oprește, ai calitate ok și asta e un lucru bun, dar încearcă să-ți notezi ideile pe o foaie de hârtie înainte ca să poți să vorbești cursiv. Succes în continuare din Sibiu. Pup Sibiu, iubesc orașul ăsta, n-am fost niciodată, dar am văzut poze. Ai mă mai de două manager, chiar am văzut poze din Sibiu, da? Sibienii, corect spus? Mă rog, skip, mâncarea din Sibiu e foarte bună în orice caz. Am mâncat o chestie gen brânză din Sibiu. Brânză din Sibiu. Stați așa, probleme tehnice. Așa. În primul rând vreau să explic faptul că primul episod a fost de recunoaștere pentru voi, la modul să mă cunoașteți pe mine. Nu știu, pentru cei care s-au apucat recent de vlog, nu este ușor din prima, pentru că trebuie să ai obișnuința de a vorbi cu camera. Eu sunt obișnuit cu lavaliero. Da, mă rog. Și într-un fel, nu știu, mi-e dubios să vorbesc cu o cameră, mai ales că eu am ideile în cap, dar cum să vă explic eu? Neobișnuința aia și... de fiecare dată când începi un lucru nou, la început e mai greu, dar cu timpul te obișnuiești. Îți mulțumesc foarte mult, dar calitatea aparatului... De ce vorbesc despre calitatea aparatului? Nu știu, am o echipă în spate care se ocupă de tot ce înseamnă tehnică și decor și așa mai departe. Voi veți... bla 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 bla, succes în continuare, mulțumesc foarte mult. Cred că ai dat deja subscribe. Și să vedem... Acum să începem hate-urile. Antale adh harah penibil. Ce e penibil? Nu înțeleg. Deci oamenii în zilele de azi nu cred că cunosc termenul de vlogging. Ce este penibil? Măcar dacă lași un comentariu, explică de ce este penibil. Nu? Zic. Hai cu vaca se numește tipa care a scris următorul comentariu. Ia-ți o cameră video potrivită pentru vlog. Nu știam că există camere speciale pentru vlog. Mama ta are o grămadă de bani, ia-ți tu una măcar Full HD. Dar unde și tu că mama are foarte mulți bani? Ne-am notat cumva pe la OB și nu știu, conturile bancare și nu știu eu. Mă bucur că aveți impresia că sunt milionar, dar nu sunt. Mai departe, Larisa Ogrezeanu. Nu, asta e comentariul de la urât nașpa, nu pot să dau așa ceva care însemna mai bipuri. Să vedem. S-a blocat laptopul ăsta așa. Mă, Alberto, ce cu laptopul ăsta? Cristina Maria: varză, ești praf rău de tot. Puncte. Mă, Cristina Maria, varza e bună dacă o guști, murată, nemurată e bună. Ești spart rău de tot. Spart nu sunt, întreg sunt și... nu știu, dacă asta ți-a inspirație primul episod, mă bucur că ai avut un ceva, nu știu, o călătorie psihedelică. O călătorie psihedelică spre infinit. Andrada Șerban: superb, succes în continuare, te pup.
Mulțumesc! Iubesc să citesc comentarii frumoase și pe alea de hate. Denis Alin. Vorbește mai natural, o să-ți iasă mai bine. M-am abonat. Îți mulțumesc, Denis, că te-ai abonat. O să mă abonez și la canalul tău, că văd că aici am un canal de YouTube. Vorbește mai natural, sunt natural, ce crezi? Chiar ăsta sunt eu, nu joc niciun teatru, nu mi-am impus niciun rol, pentru că YouTube-ul și vlogging-ul în sine înseamnă să fii cât de natural și cât de, nu știu, să fii tu în fața camerei și sfatul ăsta l-am luat de la Laura Giurcanu. Chiar înainte să mă apuc de YouTube m-am uitat la un episod de al ei în care explica cum să te apuci de YouTube și cum poți să ai un succes garantat, ca să zic așa, și primul sfat al ei a fost să fii cât se poate de natural, să fii tu în fața camerei ca să fie acea conexiune cu publicul care te urmărește. Laura Giurcanu, I love you, sunt fanul tău numărul 1, te urmăresc peste tot. Gabriela Ionela, Q&A următorul PLS. O să vină și un Q&A în următoarele episoade. Ideea e că noi ne pregătim după episodul ăsta de un mega episod. Va fi o filmare mai complexă, cu o distribuție mai mare, mai multe detalii nu dau. Mi-a sărit așa un comentariu în ochi. Cristina Ruh, în sfârșit, bravo! Eu știam că mulți s-au dorit să mă apuc de YouTube până ce am făcut eu public la televizor, că o să fac chestia asta și mă bucur extrem de mult să văd oameni care au așteptat, practic, intrarea mea în YouTube. Îți mulțumesc, Cristina! O tipă, după cum vorbește, cred că scuipă semințe prin, nu știu, cartierul ăsta mărginaș al Bucureștiului, m-a jignit în toate felurile și pușcalionii mei, normal că au sărit să-mi ia apărarea, sunt vreo 8 comentarii în total, este o ceartă aici pe pagina mea de YouTube. Și tipa asta are o problemă, nu știu, gen, are ceva cu animalele care pască, vaca, nu știu, a zis un comentariu gen, hai cu vaca, te invit să-i dai lui David Pușcaș, fratelo, să mori în pușcărie, de nu îl dai. Adică gen, nici măcar nu înțelegi ce spune femeia asta și, nu știu, pușcalionii mei mi-au luat apărarea și, mă rog, sunt niște romane aici neinteresante, mi-ele să le citesc. Se amenință, se omoară, nu știu, hate-ul este hate și vreau să vorbesc un pic despre chestia asta, pentru că am primit și alte mesaje în care oamenii mă întrebau de cum pot să accept chestia asta cu hate-ul și de ce permit și de ce las comentariile. Eu o să vă dau un sfat pentru că cu toți avem haterii noștri și cu toți avem comentarii negative. Frate, atâta timp cât tu te cunoști pe tine și tu știi ce poți tu, nu contează hate-ul până la urmă, adică imaginea negativă sau pozitivă, orice tip de imagine sau orice tip de comentarii sunt bune, atâta timp cât tu lași un impact pe internet și e imposibil să fie toată lumea mulțumită de tine, adică nu trebuie să fie un capăt de țară dacă vezi comentarii răutăcioase sau te jignește lumea sau te critică sau îți critică, nu știu, stilul de îmbrăcăminte, orientarea sexuală. Chestiile astea sunt trecătoare și trebuie să știi să răspunzi cu demnitate și cu o coloană vertebrală și să iei la mișto cât poți tu, pentru că dacă ei văd că îți pasă și te doare chestia asta, e să continue hate-ul normal. Dar eu sunt o persoană super, nu știu, I don't give a fuck. Eu accept orice tip de comentariu, nu pot să fiu pe placul tuturor. Da, și cam asta a fost pentru astăzi, vă mulțumesc extrem de mult încă o dată pentru susținere, pentru mesaje, pentru, nu știu, pentru că sunteți acolo și vă simt, chiar dacă nu vă cunosc pe toți sau poate nu răspund la toate mesajele, chiar le citesc și văd că sunteți în proiectul ăsta cu mine și mă urmăriți și sunt extrem de onorat și vreau să vă mulțumesc. Fără voi n-aș fi putut să fac chestia asta. Mă găsesc pe pagina mea de Facebook David Pușcaș, pe Instagram David Pușcaș Vlog. Vă mulțumesc din nou pentru că mă urmăriți și vreau să vă urez un călduros Paște fericit, să vină iepurașul cu iPhone, gadgeturi, iPad-uri și tot ce vă doriți voi. Dragoste infinită și iubire și să fie pace. David Pușcaș vă salută.